Bună ziua, mă numesc Stefan și astăzi vom face un video cu recomandări. Astăzi îl vom recomanda pe Mr. Dark Jomo. Am avut un video care l-am recomandat pe Copii Copaci MC. L-am șters acum pentru că comenta una și zicea că Copii Copaci MC și Mr. Dark Jomo are peste 80 de like-uri și peste 80 de like-uri și ce? Oricum, deci el a fost panic n-am să-l recomand. Nu avea atâtea like-uri, adică avea, dar hai să trecem așa. Deci pe copii copaci MC, pe Mr. Darjomo, așa, și cam atât.